Ne vedem? Nu știu. Toți? Bună, ce faci, mă? Și ea dă-mi acum. Păi da, dar stai să oprim să vedem dacă ne vedem. Da, dă-mi mie să vedem cum se vede și cu mâna mea. Păi dă-i drumul. Pot țin eu de aici, așa? Da. M-am trezit. Ne vedem bine acum? E sigură? Stau. Cum îi Păi dăm stop? nu știu, apesi pe butonul ăla mic. Hei! Salutare! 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 Zici că e statua libertății? Sper că ne vedem toți și ne auzim. Da, prieteni, ne-am urcat pe Institutul de Proiectări. Suntem la etajul 11. Se vede după panorama pe care o avem în spatele nostru. Mișto. Stai mă că nu-l trântez, măi, aparatul Roxane și de flecă. Mi-e rău. Știți de ce facem acest video? Ca să vă anunțăm că avem cont pe YouTube. Da, YouTube Anteneața se numește. Bine, se numește Anteneața. Se numește Anteneața, bai Antena 1 Pitești. Bai Antena 1 Pitești, dar Costi, ia uitați să trăiești. Da, acolo ne vedem în această lună când este campanie electorală, cel puțin o dată pe săptămână. O să vedeți acolo câteva emisiuni cu noi, știri bizare, știri inedite, ciudate. O să vedeți, bineînțeles, și sfaturi pentru tineri și nu numai pentru tineri. Invitați special. Invitați special, da, tineri sau cu spiritul tânăr. Și multe alte surprize. Foarte bine, Ana. Și multe alte surprize, da. Cu mare drag oricând. Da. Așa că accesați link-ul ăsta de aici, de deasupra noastră. Nu mai ai mână liberă. Nu mai am nicio mână liberă. Da. Și acolo o să intrați direct pe pagina noastră de YouTube. Și vă așteptăm, bineînțeles, și pe Facebook. Dați-ne și nouă like acolo, uite aici undeva în dreapta. Care dreapta? Asta e dreapta. Cred că în partea aia. Da, stânga sus. Undeva pe sus. Da, acolo unde scrie like. Dați like acolo. Da, vă pupăm! Vă pupăm și vă așteptăm pe YouTube să ne dați și să ne distribuiți filmulețele. Da, sigur, cu Ceana. Rămâneți aproape. Pa! Pa! Mă duc eu.